Mai, ce să mai, nu facem nicio păcăleală. Aici sunt pe canal, bună dimineața. Deși 1 aprilie, deși azi se fac păcăleli, se primesc păcăleli fără supărare, eu sunt pe canal. Am zis, bă, hai să nu punați niciun video, hai să văd cum reacționați. Și apoi o să ziceți că e o păcăleală de prost gust. Oamenii serioși, nu e așa? Bună dimineața și bine v-am găsit. Cafeluță bună primită de la patru doamne. Patru doamne, Andreea, Irina, Giulia și Marilena. Pe vremuri scoteam eu doamnele, domnișoarele la cafea. Acum, cam îmbătrânit, primesc cafele la domiciliu pe buymeacoffee.com/nicuben de-a în cinstea lor, a donatoarelor, o ceașcă specială aurită. Nu-i de la șoșoacă, nu-i de la Roșia Montană, nu știu de pe unde o scos o soacra cu ocazia curățeniei de Paști. Dar arată mișto, așa-i? Puteam să zic că e cu aur, dar nu ținea păcăleala. Bună dimineața și bine ați venit aici pe canal. Da, pe vremuri să făceam, pe vremuri făceam păcăleli, pe vremuri ne păcăleam între noi. Mai ales pe la școală. Ca să râdem după aia. Dar păcăleli de astea, de bun simț. Acum, ce să mai zic, că de când a apărut fake news-ul, trăim într-o păcăleală continuă. Noi suntem mereu cei păcăliți. Și aia care ne păcălesc, râd. Nu-ți tragi la răspundere, că poți să arate cu mâna. Dar a fost o păcăleală, de ce nu râdeți? Păi voi furați atâtea milioane, ce păcăleală? Păi ești din banii statului. Nu, aia păcăleală. După aia țin minte că am ajuns la facultate și dimineața, pe 1 aprilie, mă duceam, cumpăram ziare, numai să văd pe prima... Nu era net atunci. Numai să văd pe prima pagină ce știre falsă. Nu era fake atunci. Ce știre falsă apare și să miros eu, să deduc eu care-i păcăleala de 1 aprilie. Eram cu ochii pe telefon după ce mi-am luat mobil. Eram cu ochii pe telefon să văd dacă mă sună un număr necunoscut, ce se întâmplă, poate îmi fac o farsă, poate... Acum, mai ales de când cu pandemia, trăim într-o păcăleală continuă. Nu știm ce e adevărat, nu știm ce e fals. Nu ne prea vine să râdem că nu e o păcăleală reușită din moment ce tot noi suntem victimele. Asta e. Dar care e problema? Problema e că au trecut 3 luni din an și nu se zărește nimic bun la orizont. Suntem pe 1 aprilie, începem luna lui Prier. Așa se zice, luna lui Prier în popor. Sperăm să ne priască luna asta. Am scăpat de ziua, de luna războinicului Marte. Marte, ați văzut că au fost conflicte, au fost dueluri, au fost, acum să vedem. Îi mai zice în popor și lunii Florariu, pentru că nu e așa, apar florile. Trebuie să apară. Temperaturi cu minus, poate duminică o să mai avem, în rest căldură. Lunii acestea, lui aprilie, îi se mai spune în popor și Traistan Băț. Luna lui Traistan Băț, acum, după 90, cam toate lunile au fost Traistan Băț, cam toate lunile. Românii și-au luat Traistan Băț și-au plecat cât au văzut cu ochii, nu au mai stat în păcăleala asta de țară. Mai avem o cafea primită de la doamnele sau domnișoarele, că nu știu eu chiar toate detaliile, dar sunt 4 la număr, 4 doamne și toate 4, Andreea, Irina, Giulia și Marilena. Mulțumesc pentru cafea, o donată generos pe buymeacoffee.com/nicubendea. Da, tradiții și tradiții la început de aprilie. Se continuă semănăturile în pământ. Ne-au spus de la meteo, lună bună pentru agricultură. Să plantăm, să semănăm, că har Domnului avem unde în țara asta. Să nu mai tot cumpărăm de pe la chilieni, argentinieni și alte popoare vecine și prietene. Să se mai facă și la noi în țară, că doar pe vremuri eram grânarul Europei, acum suntem piața de desfacere a lumii. Nu mai cumpărăm ca de la talcioc. Da, se formează turmele, așa se zice că la început de aprilie se formează turmele pentru a urca la munte. Tradiția spune că oile trebuie tunse înainte. Așa suntem și noi. O turmă pe care o tundește ori de câte ori au ocazia. Ne tund de bani, de drepturi, de beneficii, ne tot tund. Tradiția mai nouă spune că la început de aprilie vine și o tulpină nouă a COVID-ului în România. A ajuns tulpina sud-africană și la noi. Deja tulpina
britanică și-a făcut de cap, acum vine tulpina sud-africană. Așteptăm și o tulpină braziliană, măcar să dansăm samba, să ne mai distrăm, să ieșim cumva din perioada asta, perioadă urâtă. Suntem de acord, nu? Nu prea au mai fost proteste ieri, s-au mai adunat, s-au mai... Dăm amenzi, lasă-mă, domnule, cu amenziile. Să trecem, să ieșim, să... Valul 4. Nici nu a fost bine valul 3 și vine și valul 4. Asta e păcăleală sau nu e păcăleală? Habar n-am. Eu... Ziceți la comentarii. V-ați uitat la meciul de aseară, la meciul naționalei. Tot timpul când joacă naționala mare, te aștepți la o păcăleală grozavă. Adică încep bine, merge bine meciul și crezi că o să și câștige, să ia cele 3 puncte în grupă, să ne mai calificăm și noi la un mondial, vorba aceea, să mai ieșim în străzi, să ne mai bucurăm. Să... Și minutul 87, conduci cu 2-1, pe Armenia. Pe Armenia, da? Nu pe Germania, nu pe Olanda, nu pe Spania, nu pe Italia, nu... Da? Conduci cu 2-1, în minutul 87. Și nu poți să ții de mărâtul ăla de rezultat. Și în minutul 90 plus 3, iei bătaie cu 3-2. Rădoi. Știți că este Rădoi și ăla, liderul de la Metrorex. Rădoi. Acum săracul Rădoi de la Națională, și el, ca și celălalt Rădoi, dacă Rădoi s-a băgat în subterană, pe și Mirel Rădoi cu Naționala lui ne-au băgat iluziile în subteranul conștiinței. Cum am zis-o, pasta. Da, mă, dau eu. Apoi și jucătorii ăștia, tot timpul. Da un gol în campionat, deja Becali transferă. Să transferă la o echipă de mâna a doua, a treia, de pacii de până Europa, sunt cele mai mari vedete. Mai dau și acolo o pasă de gol, după aia se accidentează, vin la Națională și apoi nimic nu fac. Nu? Numai și spiritul ăsta de patriotism și sentimentul ăsta patriotic s-a cam diluat, s-a cam diminuat, s-a cam... Vin la Națională, nu, ne dau și bani. Numai ca pe vremuri, îmbrăcai tricoul național, e deja simțeai, ți se ridica părul și de pe unde n-aveai și... Săracii n-au ce face. Marica, l-a văzut pe Marica, pe ProX, că ProTV o cioză. Și așa e o bătaie, mutăm meciul de pe ProTV pe ProX. 201, cum zice socra, pe ProX. Ce-o zis Marica după meci? Destul de rău. Băi, Marica, totuși a fost jucător bun. Și de fotbal. Domnule, ăsta dacă era în echipă, intra în teren și în prosop și cu prosopul pe el și făcea cumva și ținea de rezultat. Mă, dar ăștia tinerii, nu știu, nu. Dacă îi critici, zic că alții mai buni n-avem. Dacă îi lauzi prea mult, și comentatorii. La 2-1 deja eram acolo în sferturile campionatului mondial, era lumea în străzi, fără... George Simion era numai de bucuria victoriei. După aia la 3-2, ce să mai zic, am ratat iară șansele de calificare. Păi cam așa e. Armenia are 9 puncte în grupă, România are 3 puncte în grupă și urmează meciuri grele. Cafea de la cele 4 doamne sau domnișoare. buymeacoffee.com/nicubendea. Mulțumesc tare mult pentru cafea. La, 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 la. No, ce ziceți de asta? Oxford a luat în calcul. Marea Universitate Oxford a luat în calcul să scoate din programa de curs muzica clasică. Muzica clasică să o scoată, să nu se mai studieze. De ce? Pentru că muzica clasică aduce aminte de perioada colonială. Și nu-i prea corect politic să se mai studieze muzica clasică la Oxford. În locul ei o să se introducă studiul muzicii pop, muzicii actuale, muzicii... Na, ce să zicem de asta? Oxfordul, măi, marile universități, locul marilor spirite, locul adunării marilor conștiințe, sunt primele care tremură în fața valurilor de politic corectitudine, corectitudine politică. Mă, în loc să fie păstrătoare, să fie tezaurizatoare a moștenirii, care moștenire poate să fie bună, rea, cu rușine sau fără rușine, dar e moștenirea, e memoria colectivă a Europei, a bătrânului nostru continent. Ăstea sunt primele, universitățile de tradiție, instituțiile de tradiție sunt primele care dau un pas în spate. În același timp, în fața unei alte universități, s-a ridicat o statuie a Gretei Thunberg. Nu-i păcăleală, pe cuvânt. Așa ușor dăm la o parte tradiția, rădăcinile
Și numai trăim în prezent, în prezentul ăsta așa de alunecos, așa de sfărâmicios, de casant. Și rămânem mai cu nimic. Dar să ne bucurăm, am început luna lui Prier, să ne priască, să nu fie luna lui Traistămbăț, să o luăm iară până străinătate, să fie o lună a veseliei, a optimismului și să ni se mai întâmple și ceva bun. Oricum, eu sunt aici alături de voi pe canal. Vă aștept la comentarii și astăzi. O zi bună, cu de toate în ea!